Hei, salutare! Eu sunt Trei de la tilinco.ro și astăzi va fi un filmuleț diferent față de filmulețe anterioare, privind că până acum am vorbit despre instrumente muzicale și astăzi voi vorbi despre dulciuri. Cele trei dulciuri favorite ale mele. În primul rând, ăștia nu sunt cu un content sponsorizat, ci pur și simplu din curiozitate îți arăt care este preferata mea. Cel mai tare, care mie îmi place cel mai mult, este asta. Pernițe umplute cu cremă de vanilie. Dacă nu cunoașteți, uite, arată așa. Pernuțele. Ce mie îmi place mult că este învelit cu ceva făină, ceva de, nu știu, din grâu. Dar înăuntru, cremă de vanilie. Wow! Știți? Deci asta este prima. Atunci, baton de ciocolată sau cum se zice. Da, baton lapte cu cacao. Asta, locul 2. Și îmi zice că e gust din copilărie, de nu știu ce. Dar ce mi-e place mult, că se simte bine așa, probabil, lapte de praf. Adică praf de lapte pe gust. Adică este așa, cu o textură faină. Uite. Un fel de, nu ciocolată, dar no. Cool. Și la locul 3, turtă dulce cu scorțișoară. Asta mie îmi place mult pentru că este învelit bine cu zahăr cu scorțișoară. Și așa când fac un bite, o gură sau cum se zice, primul rând gustul asta cu scorțișoară, cu nu știu cu ce, așa explodează, wow, buf, ce fain. Fain, pot să mănânc, nu știu, da, aproximativ toate la una. Da. Vă rog frumos să scrieți un comentariu care este preferata voastră de dulciuri. Sunt curios, la voi ce este? De exemplu, dacă ești din străinătate, mai ales de acolo, sunt curios ce e acolo, cum e lumea, cum e mâncărături. Mă bun. Rămân cu pace. Și ne vedem în clipul următor.